Salut! Pijamaua de ponei. Tatuaje. Asta-i tatuaje. Am tatuaje. Ups. Violet, stampalet, galben, oranj, verde, albastru, indigo, mov. Mai este ceva aici și alb. Să-mi fac tatuaje? Doar tatuaje. Dar cine mi-a dat? Dar pot să-mi fac tatuaje? Eu știu cum. Ce e asta? Eu am văzut-o în bebeluș. Ce? E pus un set aici. Să urmă. Cutie de pățări. Vreau să-i arăt un mama. Ca vinul. Uite, ca la tine cutie. Și ce o să păstrezi aici? Aici, ce o să fie aici? Bățară? Bățară? Da, brățară sau poate un ceas. Dar pot să le deschid? Stampile. Știu ce. Pun așa. Imediat după ce îl întorc. Una, două. Din două, facem una, două. Una, două. Gata. Să vedem și asta ce pot fi asta. Care ochi? Diferențe. Diferențe. Trebuie să găsim altfel. Am găsit 3 doar. Maquiagem. Levar tipografă
Și era gravă. Asta. Eu am găsit ruj. Confisarul, cine mătan încălțat, mica sirenă, Crăciunul, zânele, trei urși, bestia poate și poate ataca zapada. Ce 0 plus e 0, așa și așa. Câine. Ghidul. Nu știu cine mi-a dat, bunica Maria. Eu știam că mi-a dat agrafele, că mi-a arătat. Uite așa. Mama. Mulțumesc pentru cadouri. Pa, pa! Este doar pijamaua cu lipici aici. Să scot pelicula? Cum se deschide? Mă ajut? Poți să-mi deschizi asta? Hai mai repede. Imediat. Vin. Imediat. Vin. Da, el face doar baloane, nu ies așa. Imediat. Trebuie să le pun aici. Dar mai întâi mă uit ce este în caște. La mine nu funcționează, cum ai zis tu. Nu funcționează aceea, pentru nimic. Nu, că nu e ok. Mulțumesc, papa, dar nu ți minte. Mulțumesc pentru cadouri. Nu, eu i-am zis, te-am zis și tu să-i trimiți oameni.